Salutare, dragii noștri! Bine ați venit pe AESchool! Astăzi vorbim despre un subiect super important și des întâlnit în engleză, inversiunea după adverbele negative. Hai să vedem despre ce este vorba. În mod normal, într-o propoziție afirmativă obișnuită, ordinea cuvintelor este subiect plus verb auxiliar plus verb principal. Spre exemplu, Humanity has discovered a new planet. Dar când folosim un adverb negativ la începutul propoziției, ordinea cuvintelor se schimbă, se face inversiunea. Și vom avea următoarea structură: adverb negativ plus verb auxiliar plus subiect plus verb principal. Never before has humanity discovered such a planet. Printre cele mai folosite adverbe negative care declanșează inversiunea se numără never, niciodată, hardly, abia, rarely, rareori, not, nu, seldom, rar, scarcely, abia, no sooner, imediat ce, not only, nu doar. Haideți să analizăm câteva exemple. Never humanity has discovered such a planet. Ups, nu uita de inversiune. Corect este: Never has humanity discovered such a planet. Hardly the spaceship had left the Earth's orbit when. Corect este: Hardly had the spaceship left the Earth's orbit when. Not until the astronauts reached the moon they realized. Corect este: Not until the astronauts reached the moon did they realize.